guys! Astăzi, după cum ați văzut și în titlu, voi face colecția mea de squishy, partea a doua. Hai să începem cu primul squishy. Primul squishy este acesta, care nu e slow rising deloc, absolut deloc. Gen, da? Chiar dacă îl pun la congelator degeaba, în fine, sau cam la culoare și l-am pictat eu cu altele, dar nu stă culoarea pe el. Da, oricum. Bine, și o să fac și cu note și asta eu dau nota 6 pentru că are multe defecte și dau nota 6 pentru că arată foarte drăguț, adică mie îmi place și are aici partea asta e chiar tare. Da. Și al doilea squishy ăsta pe care nu prea vi l-aș recomanda pentru că o să-i se ia culoarea, oricât aș fi vrut eu să nu se strice, este imposibil să nu se rupă aici. Bine, eu l-am lipit. Este imposibil, deci da, și o să-i se rupă în curând și nasul, o să am grijă. Și aici, da, în fine, e slow rising, chiar e slow rising și cred că am zis corect, da, în fine, așa zic, e slow rising. În fine, și e cute, adică chiar e cute, adică așa, dacă îl vezi așa, mă scuzați că mișc camera. Așa, deci e cute. Așa, al treilea squishy este, opa, da, deci este ăsta, care l-am luat de la Auchan și era împachetat, bine, l-am pipăit să văd, în fine, avea și o gaură acolo și m-am uitat ce e și, în fine, și am dat 6 lei pe el, adică 5 lei 70, da, mare vreo, da, și e slow rising și mai am al patrulea squishy, ăsta care i s-a rupt asta, pentru că le-a rupt sora mea mai mică, pentru că s-a jucat cu el și l-am lipit și pe ăsta, pentru că nu vreau să am squishy-uri foarte defecte. Așa, da, e destul de slow rising pentru că mai e și micuț aici, adică și da, e destul de ok. Și al cincilea squishy este ăsta, deci arată foarte tare. Este un sandwich care i s-a luat culoarea aici, adică i-am dat jos pentru că era efectiv, era aproape dată bine și ăsta are aici defecte și l-am lipit în fine și da, arată chiar drăguț, mie chiar îmi place, unul dintre squishy-urile mele preferate. Și am uitat să le dau notă celorlalte. Nu știu dacă ăsta i-am dat, parcă i-am dat 8, da. Ăstuia îi dau 9 și ăsta i-a dat tot 9 și ăsta 8. Nu, da, 8 pentru defecte, pentru că i s-a luat culoarea foarte repede. Da, și m-am încă două squishy-uri care sunt la pachet, amândouă și am dat 33 de lei pe ele, deci ok. Și e un unboxing și hai să începem să vi-l arăt. Așa, ok, le-am dat jos, deci efectiv să le pun eu. Bye!